Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine v-am găsit la o nouă rețetă. De data aceasta vom face împreună turte în tigaie sau rețeta de pâine a copilăriei mele, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie înainte de a ne apuca de treabă. Ca ingrediente vom avea nevoie de 1 kg de făină, 650 de ml de apă, 10 g de drojdie uscată și 10 g de sare. Pentru început vom face un aluat de pâine, așa că voi pune făina într-un bol mai mare. Voi adăuga sarea, drojdia uscată și voi amesteca. Puteți folosi și drojdie proaspătă, un cubuleț de 25 de grame, însă îl dizolvați în apă. Voi începe acum să adaug din apă, puțin câte puțin, și voi amesteca ușor cât să obțin un aluat. Apa este călduță, dar cât să nu ardă la deget. Pun apa puțin câte puțin pentru că s-ar putea să nu fie nevoie de toată sau s-ar putea să fie nevoie de mai multă. Când aluatul s-a format, îl scot pe blatul de lucru și îl frământ pentru aproximativ un sfert de oră. Când aluatul este gata, cam așa va trebui să arate, trebuie să fie suplu și elastic. Îl voi pune într-un bol în care am pus foarte puțin ulei, îl voi acoperi și îl voi lăsa să crească pentru aproximativ o oră sau cât să-și dubleze volumul. Aluatul a crescut, așa că îl voi scoate din bol și îl voi împărți în bucăți de aproximativ 200 de grame. Voi întinde apoi fiecare biluță de aluat folosind un sucitor. Pun puțină făină pe blatul de lucru și pe aluat. Și voi întinde bine cât să obțin un disc. Puteți să faceți turtele mai mici sau mai mari în funcție de preferință, mie îmi plac ceva mai mici. După ce am întins turta, nu trebuie decât să o coacem într-o tigaie. Voi pune turta într-o tigaie. Eu am aici o tigaie pentru clătite, bunica mea folosea una din aluminiu turnat, însă voi puteți folosi orice fel de tigaie aveți acasă. Las turta să se coacă pentru aproximativ 2-3 minute pe fiecare parte și am grijă să nu se ardă. Când se formează bule pe suprafața turtei, o putem întoarce și o voi coace și pe cealaltă parte pentru 2-3 minute, după cum v-am spus. O întorc din nou și am grijă de ea încă 1-2 minute. O întorc pe ambele părți de mai multe ori, să fiu sigură că e bine coaptă, dar să nu se ardă. Turta este gata, arată foarte bine, chiar îmi aduce aminte de copilărie, așa că o pun pe o farfurie și voi continua să le întind și să le coc și pe restul. Dragii mei, aceasta a fost rețeta mea de turte oltenești coapte în tigaie. Arată absolut minunat, au gustul copilăriei mele, sunt pufoase și foarte gustoase. Se pot servi cu orice fel de preparat pe post de pâine, dar mie îmi place să le servesc cu telea mea. Haideți să rupem și una să vedeți cât de frumos arată.
Sper din suflet să încercați și voi această rețetă de pâine și să vă bucurați de ea împreună cu toată familia. La revedere!